Îmi place să cânt de mic, de la 4-5 ani, însă la 9 ani am participat la primul meu concurs, o să numea Vedete cu Ghiozdan. La 15 ani am mers la Școala Populară de Artă, am făcut canto clasic, operetă și după asta urma Star Factory. Familia a jucat un rol decisiv în începutul acestei noi cariere, pentru că familia mea este iubitoare de artă, tatăl meu a fost muzician și ei mi-au insuflat această dragoste pentru muzică, ambii părinți. Paradoxul din viața mea e că tatăl meu a făcut muzică până pe la vârsta de vreo 25 de ani, după care a lucrat în domeniul telecomunicației sau telecomunicațiilor. Eu am făcut un liceu de telecomunicații și fac muzică de la 20 de ani. Până la urmă sunt un om normal, știi? Am prieteni ca toată lumea, prietenii am de copil, o parte s-a mutat aici în București și datorită mie și ne distrăm ca toți puștii, nu știu, ca toți tinerii. Mergem în cluburi, mergem la film, ne plimbăm, stăm pe net. Pentru mine, sincer, e o bucurie să văd că lumea ține la mine, poate mult spus, iubește, nu știu, că admiră ce fac. E posibil ca la prima vedere lumea să mă consideră o persoană fițoasă, poate ușor arogantă, însă dacă m-ar cunoaște puțin mai bine și-ar da seama că se înșală, amarnic. Niciodată n-am încercat să par altceva decât sunt. Așa am fost educat și toate gesturile mele, acțiunile mele fac parte din mine. Mi le asum, unele poate sunt bune, altele poate sunt greșite, însă ăsta sunt eu.